Dacă cumva erați curioși cum se fac gogoșile acelea ineluși, servite cu diferite toppinguri și prezente pe la toate târgurile, prin toate parcurile și pe tot litoralul, atunci ați nimerit unde trebuie. Eu cred că o să vă placă foarte mult pentru că este o rețetă fără drojdie, deci fără dospire și destul de simplă. Să vedem ce ne trebuie. Ingrediente: 700 de grame de făină, 70 de grame de zahăr, din care o parte este zahăr vanilat, 7 grame de sare, 10 grame de bicarbonat de sodiu, 300 de grame de iaurt între 2 și 5% grăsime, 3 ouă mărimea M, 500 de ml de lapte la temperatura camerei, încă puțină făină extra în caz de nevoie și ulei pentru prăjit. Ca să dăm formă de inel acestor gogoși, avem nevoie de așa ceva. Este un dispenser pentru aluaturile moi, special făcut să lase un gol în mijloc. Funcționează pe același principiu ca și mașinile profesionale de gogoși, doar că este manual. Dacă nu-l aveți, puteți face rețeta și fără și o să vă explic totul mai târziu. Acest aparat se poate găsi online în varianta metalică sau de plastic. Eu am cumpărat ambele variante și din păcate nu pot să o recomand pe cea din plastic. Acum, pregătiți 700 de grame de făină. Poate fi tip 650, 480 sau 3 nule. Toate merg. Aici am 70 de grame de zahăr. O parte din el este zahăr vanilat, mai precis 32 de grame, adică 4 plicuri. Îl punem în făină. Mai adăugăm 7 grame de sare, adică o linguriță potrivit de plină, și 10 grame de bicarbonat de sodiu, care nu se stinge acum pentru că își va pierde mare parte din puterea de afânare. O să-l stingem altfel, o să vedeți. Omogenizăm. Pregătim un alt vas în care să amestecăm ingredientele lichide. Aici am un borcan de iaurt cu 5% grăsime, dar procentul de grăsime nu este esențial pentru rețetă. E bun și cu 2-3% grăsime. Important este să fie vârtos, așa, consistent. Nu puteți folosi iaurt de băut, spre exemplu. Nu se scurge zerul din el, se folosește cu totul. Peste el adăugăm ouăle și laptele, care poate fi de 1,5% grăsime sau de 3,5%. Dacă vreți să mai adăugați și alte arome sau esențe, acum este momentul. Turnăm toate lichidele omogenizate peste făină. Cu o lingură de lemn amestecăm până ce toată făina este încorporată. Dacă nu aveți ustensila specială pentru gogoși, atunci asta este consistența pe care o vreți. Dacă nu iese așa, mai puneți făină sau lapte după caz, de obicei mai trebuie lapte, până obțineți această consistență. Dacă aveți dispenserul, atunci consistența asta nu este bună, pentru că nu permite gogoșilor să-și țină forma rotundă. Mai trebuie adăugată puțină făină. Bun, eu am pus aici cam 30 de grame de făină. Și așa trebuie să arate consistența pentru gogoșile inel. Trebuie să curgă de pe lingură, dar lent. Aluatul trebuie lăsat puțin să se odihnească la temperatura camerei, ca făina să se hidrateze bine cu lichidele din compoziție. 20 de minute. Sunt suficiente. Pentru a prăji gogoșile, cel mai mult vă va ajuta un vas întins, așa ca al meu. Trebuie să puneți suficient ulei ca gogoșile să plutească în el. Dacă stau pe fundul vasului în timpul gătirii, atunci se ard. După ce timpul de odihnă a trecut, umplem dispenserul. Este bine să dați cu o pensulă cu ulei în interiorul lui înainte de umplere, dar eu uit mereu. Puneți uleiul la încins, dar cu focul mic. Mai precis, pentru cei care au un mijloc de control al temperaturii, 170 de grade. Cum procedăm? Plasăm ustensila foarte aproape de suprafața uleiului,
Apăsăm pistonul ca să iasă aluatul și când a ieșit o cantitate suficientă, eliberăm pistonul, dar fără să mișcăm ustensila din loc. Bulele acestea pe care le vedeți la suprafața gogoșilor sunt dovada că bicarbonatul își face treaba. El reacționează cu aciditatea din iaurt și astfel se stinge, producând afânarea de care avem nevoie. Dacă bulele nu apar, înseamnă că ceva e în neregulă. Trebuie să prăjiți cam 6 minute. Oricum, minim 5. Acesta este un alt lucru foarte important. Dacă prăjirea durează mai puțin, înseamnă că uleiul a fost prea fierbinte. Gogoșile nu doar că vor ieși crude la mijloc, dar nici nu vor crește. Dacă nu aveți ustensila, veți forma gogoșile utilizând 2 lingurițe. Nu folosiți linguri pentru că bilele mari de aluat nu se prăjesc bine. Puneți cantități mici pentru că oricum va crește mult. Eu fac aceste bile din aluatul cu mai multă făină, voi le faceți din aluat cu consistență moale, așa cum am vorbit mai devreme. Se prăjesc la fel ca inelușele. Sunt gata! Așa arată în interior. Cred că mai bine tai una. Sunt moi și umede. Dacă vă plac, nu uitați să le dați un like. Așa arată biluțele. Sunt făcute din același aluat ca și inelele, dar nu se comportă la fel la prăjit. Sunt mult mai bătute, iar uneori centrul chiar poate rămâne crud. Dacă le faceți cu aluat moale însă, așa cum am vorbit, e cu totul altă treabă. Ei bine, așa se fac faimoasele gogoșele de la târg. Le puteți servi cu dulceață, cu ciocolată, cu zahăr, pudră și scorțișoară, orice doriți. Pupici mulți, dragii mei, numai bine!